Salutare toată lumea, eu sunt Aura și azi jucăm un nou episod de Dream League Soccer. Data trecută ne-am bătut cu, chiar nu mai știu cu cine, dar acum trebuie să ne batem cu Dunde, așa a rămas. Cu Dunde m-am jucat un joc și am rămas aici, dar o să ieșim din acest meci. Și oricum nu mai jucăm cu... Sunt pe locul 1. Hai să vedem ce transferuri mai facem. Messi. Costa. Benzema. João Moutinho. Pepe. Maximaliză mai pe Gameiro. Pe Rodrigo îl vindem. Casano îl vindem. Tevez îl lăsăm. Burns îl vindem. McGinn îl vindem. Și hai să vedem ce jucători mai ne luăm. David Luiz. Pepe. Cam atât. Hai să ne facem, să-i băgăm și pe ei. Neymar cu pe Payet o să-l băgăm locul Iniesta. David Luiz în locul Kroos. Nainggolan stă bine. Pepe lângă Witsel. Îl băgăm și pe Busquets. Și pe Benzema în locul Balotelli. Azi jucăm în 4-3-3. Și da, jucăm iar cu Dunde. Deci, așa. Neymar, pasă către Bale. Oh, ce fault. Vreau să bat aici cu ăsta. David Luiz am bătut. Perfect. Pasă. Bale șutează și nu e gol. Ce ocazie. Payet. Bine, că ne apărăm. Mai pun încă unul. Perfect. Ai pe contra. Bine. Ce mă? Nu. Bine. Mâine o să mai filmăm un episod de Dream League, pentru că acum o să filmăm în fiecare zi. Nu știu ce mai vedem, am filmat aproape 3 săptămâni, dar acum vă promit că o să filmez în fiecare zi câte un videoclip. După aia cu timpul poate și 2. Unul de vlog, unul de gaming, pentru că n-am lăsat vlogul. Dacă voi credeți că am lăsat vlogul, eu nu l-am lăsat.
Dar nu bagazez mai mult pe gaming. Ce rău să-și ia gol singur. Autogol. Dar unde-i mă Messi? L-am băgat? Nu l-am băgat pe Messi, bă. Stai așa. Că nu l-am băgat pe Messi. Bă, nu l-am luat? Ah, bă, da, mă, Messi, l-am băgat. L-am băgat lângă Neymar, am uitat. Da, l-am băgat. Dar nu prea l-am văzut. Ah, am vrut să dau din prima. Ne distram cu ei pentru că știu că o să-i bat. Haide, mă. Hai că dăm golul ăsta, după aia ne jucăm. Gol. Bum! Cred că o să mai mă joc off-camera și data viitoare o să luăm pe Ibrahimovic și poate și Ronaldo. Terminarea primei reprize. Aici cu a doua. Ce am făcut acolo la toți. Stai așa că dau înapoi. Că eu mă joc cu ei. Bară! Și gol. Tot Bale. Payet. Băi, Payetule. Este numele. Bine. Hai încă o dată. Aolo. Roșu! Roșu lui Payet. Nu se poate așa ceva. Mamă. Ai dat un bălărin. Buffon, am uitat să vă spun, am mai făcut o schimbare, Buffon în poartă, pentru că nu puteam să-l mai țin pe Panorama. Chiar dacă ziceam eu că e bun, e de mie de mai bun Buffon. Cred că o să ne luăm pe Neuer. Hat-trick la Bale? Ia să vedem. Nu e. Bun, nu e gol, nu se poate. Ah, am vrut să dau la David Luiz. Aolo. Dacă voi vă întrebați de ce intru așa, vreau să-i bat la 0. Și de-aia. Da, n-are nimic cu 9 minus, tot o să-i batem noi tot la 0. Nicio problemă. Cred că o să se termine 3-0. Neymar! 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 Gol Neymar! Am zis că trebuie să termine 3-0. Poate chiar și 4, nu știu. Băi, ce jucăm aici, măgărușul? Ce sunt pasele astea? Hai, Bale, hai, Bale! Hai, mă, hat-trick la Bale, mă! Hai, hai, hai! Gol! Gol, Bale, hat-trick! 4-0. Cam asta a fost cu meciul, nu? Dar ce mai faceți, mă, schimbarea? Să atingă și el mingea?
Da, și cam ăsta a fost episodul nostru de azi. Dacă vreți în continuare episoade, dați un like, un subscribe dacă sunteți nou pe canal și data viitoare să ne batem cu Rosce. Nu știu, n-am mai jucat cu ea, dar are 2 stele, deci cred că o să o batem mult. Cu mult. Pe data viitoare, pa, pa!